Deci, oameni buni, poate că trebuie să spunem ceva foarte, foarte important. Djokovic își asumă credința în văzul tuturor. Djokovic ridica tot timpul mâna spre cer. Djokovic a făcut cruce. Djokovic a luat crucea de la gât și a arătat-o în fața tuturor fanilor. Djokovic e un familist. Djokovic a fost, într-un fel sau altul, onorat de biserica lui. Deci Djokovic enervează, pentru că în loc să fie un tip New Age, eventual un pic gay, un pic trans, un pic, eu știu, prieten cu Bill Gates, el este el însuși și de la înălțimea numelui său și-a permis Djokovic să pună în discuție consensul, plecând întâi de toate de la nevoia de spectatori, arătând că noi distrugem sportul, ceea ce s-a și întâmplat în ultima vreme prin aceste măsuri aberante, ceea ce este, cred că, limpede în România. Noi nu mai avem spectatori la toate spectacolele sportive din ultimii 2 ani, abia am avut o mână de spectatori. Am distrus sportul, am distrus sentimentul comuniunii, am introdus această psihoză generală și ne privim unii pe alții nu ca oameni, ci ca purtători de virus. Este o dezumanizare cumplită.